Aho, aho, copii și frați, stați puțin și nu mânați. Lângă boi vă alăturați și cuvântul mi-ascultați. Mâine anul se noiește, plugușorul se pornește și începe a colinda pe la case a ura. Iarna-i grea, omătui mare, semne bune anuare, semne bune de belșug pentru brazda de sublug. Doamne, binecuvintează casa care se urează. Ia mai mânați, măi flăcăi, și strigați cu toții, măi, hăi, hăi! Vă urăm cum se cuvine pentru anul care vine, holde mari cu bobul des și pe crește și pe șes. Câte mere în livezi, atâtea vite în cirezi, câtă apă în izvoare, atâta lapte în ulcioare. Să ne fie îndestulată casa toată, țara toată. Ia mai mânați, măi flăcăi!